Vă salut! Vorbim astăzi despre microplastice sau forever chemicals, de care tot auzim și de care tot am auzit din anii 2000 încoace. Microplasticele este așa un subiect amplu și nu știu dacă voi reuși să-l acopăr, fiindcă sunt cărți scrise și studii foarte multe pe acest subiect și nu neapărat că mă fascinează subiectul, dar cu tristețe o spun că am ajuns unde am ajuns, la momentul în viața noastră când ne temem de aceste chimicale care rămân pentru totdeauna în corpul nostru și care nu ies niciodată și care ne influențează sănătatea și, în primul rând, dezechilibrează hormonal. O să-mi spuneți, pai, da, ce? Dezechilibrează hormonal, ce? Eu stau foarte bine la echilibru hormonal, dar când mă refer la hormoni, nu mă refer doar la glanda tiroidă și la organele sexuale. Toate organele funcționează pe bază de hormoni. Hormonii sunt niște semnale, niște direcții care sunt date și toate organele din corpul nostru au nevoie de acești hormoni de toate felurile. Sunt o varietate foarte mare de hormoni și de-aia este foarte important să realizăm faptul că sănătatea hormonală, echilibrul hormonal este foarte important, ne afectează sănătatea pe termen lung, indiferent de vârsta la care suntem. Și sunt atât de multe lucruri care ne afectează acest echilibru, printre care și aceste microplastice, regăsite, așa cum am spus într-un video anterior în care vorbeam despre fibrele naturale și ce punem pe piele, când spuneam că doar ce-i natural, bumbac, in, lână, mătase, stați departe de poliester, stați departe de tot ce este sintetic, fiindcă acelea conțin microplastice care intră în porii pielii, nu-i lasă să respire, nu-i lasă să funcționeze și să scoată toxinele în mod natural și normal. Scuze, era un țânțar. Așa, trebuie să înțelegem faptul că aceste microplastice ne influențează starea de bine, starea de echilibru, de liniște interioară. Acestea pot fi găsite în atât de multe lucruri, inclusiv în alimentele care sunt în plastic. Conțin microplastice. Apa, la fel, ținută în peturi, microplastice, cantitate foarte mare de microplastice. Detergenții, la fel, microplastice, foarte multe. Tocătoarele de plastic, tocătoarele de bucătărie, aruncați-le. Eu, cum am aflat prima dată, am folosit și o perioadă și foloseam mai mult la demonstrație, așa, fiindcă le puteam păstra, mi se păreau mie mai ușoare și le puteam păstra curate și dezinfecta și arătau curate. Și le-am aruncat când am auzit de faptul că pur și simplu prin tăiere acele microplastice intră, se lipesc de alimente și după aia intră în corpul nostru. Cam așa despre microplastice. Oameni buni, încercați să limitați lucrurile, în moderne, care ne-au fost date și care, pe de o parte, ne ușurează viața, dar pe de altă parte, uitați cât de mult ne afectează sănătatea. Trebuie să fim conștienți de ele, trebuie să știm ce să tăiem din viața noastră ca să ne îmbunătățim stilul de viață. Trebuie să știm ce măsuri să luăm. Nu intrăm în panică, nu ne impacientăm, ci luăm măsuri, câte puțin, cu pași mici și siguri, și tot este ceva decât nimic, decât să stăm cu mâinile în sân și să spunem și să negăm faptul că cu ce mă afectează. Uite că am trăit bine, mersi, până acum nu s-a întâmplat nimic. Până acum. Urmează corpul să-ți dea diverse semne prin simplu fapt că ești obosit, prin simplu fapt că ai o stare de energie scăzută în general, că nu poți dormi bine noaptea și multe altele. Sunt atât de multe reacții ale corpului care ne atrag atenția și sunt așa semnale de alarmă care strigă, te rog, fă ceva acum cât se mai poate.